Salutare prieteni, mă numesc Igor și astăzi vom discuta cum să analizăm proiectele în care investim. Ca exemplu, astăzi voi lua proiectul Aptos, este un proiect DEM pentru exemplu. În primul rând, prieteni, tot timpul atragem atenția la market cap proiectului. Dacă market cap proiectului este mare, deja este târziu de investit în acest proiect. A doilea moment este total supply. Total supply la Aptos este de 1,13 miliarde de monede. Când proiectul are maximum supply, asta înseamnă că moneda este deflaționară. Nu vor fi emiteri adăugătoare ulterior. După cum vedem la Aptos nu este maximum supply, deci constatăm că moneda este inflaționară. Pe parcurs, echipa va mai emite monede pentru a acoperi inflația. Pentru stakeri, plata pentru stakeri, pentru validatori și așa mai departe. Mai urmărim încă un moment important, volumul zilnic în 24 de ore. Este 409 de milioane, este un volum foarte bun pentru acest proiect. Adică se vede că este interes și la instituțiile financiare și la retail. Moneda se mișcă, se cumpără, se investește în ea, adică este circulație. Prima platformă cu care trebuie să lucrăm pentru a analiza principiile de bază, principiile minimale la o investiție la un proiect, într-un proiect, este CoinMarketCap, TradingView. Aici ne uităm graficele, analizăm. Drop Stops, aici vedem vesting-ul, fundraising-ul, ce fonduri au investit în acest proiect. Și Defilama. Defilama este o platformă care analizează în mare parte valoarea totală blocată în acest blockchain. După cum vedem, un an jumătate în urmă, erau sume blocate destul de mici în acest blockchain, între 30 și 70 de milioane de dolari. Acum Aptos-ul s-a ridicat la aproape $1 miliard, valoarea totală blocată în acest blockchain. A avut o creștere spectaculoasă, este foarte bine pentru investitor când vede așa creștere masivă a valorii totale blocate. Și ultima platformă la care tot se merită de analizat proiectul este Tokenomist AI, Token Unlocks înainte se numea. Aici ne arată toate proiectele care urmează ulterior vor avea deblocări. După cum vedem, proiectele aici arată zilele, orele, lunile, peste cât se vor debloca anumite monede în anumite proiecte. Procentajul. Stimați prieteni, nu degeaba am ales Aptos, este un blockchain Layer 1. Este un ecosistem care se dezvoltă foarte bine, este un blockchain rapid, tranzacțiile trec foarte repede, fee-urile sunt foarte mici. Este un blockchain care deja este pe locul 23, echipa de ingineri a venit din Facebook aici, din Meta, fosta Facebook. Este o echipă de ingineri și de programatori care lucrează pe limba de programare Move. Sunt persoane destul de vestite, specialiști buni. După cum vedem, moneda Aptos până în 2032 va ajunge la 1,5 miliarde de blocare totală, practic, a monedelor. În fiecare lună, dacă o să ne uităm la Token Unlocks, în fiecare lună, practic, câte 1%, 2% se deblochează, ceea ce nu creează presiune pe preț. Dacă vedem că peste 22 de zile și 8 ore se vor debloca 2,2%.
11,31 de milioane de monede, cu o valoare de 133 de milioane de dolari. Acest proiect s-a listat pe piață în 2022. A urmat un pump, pe urmă o distribuție nu prea lungă, o zonă de acumulare 300 de zile, iarăși un pump, iarăși o zonă de acumulare mai scurtă și acum, după cum vedem, Aptos a ieșit din zona de acumulare, deja este cam scump pentru investiții, dar în clipurile anterioare eu vorbeam despre că este bine de acumulat acest proiect între 3 și 12 dolari, care mai dorește poate să mai acumuleze până la 12-13 dolari, încă este ok de acumulat, doar că pe termen lung. Pe termen lung, aici noi discutăm despre investiții, nu despre speculări, fiindcă acest proiect astăzi poate să fie 11,70, mâine poate să fie 10 și peste o lună poate să fie 20. Eu în acest proiect tot am investit un procent, parmi se la mine în portofel este pe locul 3, Aptos, 3 sau 4. Eu îmi voi scoate investiția, corpul investiției, când proiectul va ajunge la 20 dolari. Cum am mai vorbit în clipurile anterioare, trebuie tot timpul, când proiectul ajunge la all-time high-ului trecut, trebuie să scoatem corpul investiției. Adică când ajunge la 20 dolari, eu voi fixa 30%. Cu acest preț, eu voi fixa 30% și îmi voi scoate corpul investiției și un pic de profit. Ulterior voi sta în piață cu monedele gratuite care mi le-a dat piața. Și ulterior 45-50 de dolari, cum am mai spus, aștept acest proiect, 45-50 voi fixa încă 30, 70-80 mai fixez 30 și deja dacă se duce peste 100 fixez restul poziției. Acestea sunt principiile de bază, principiile minimale la care trebuie să atrageți atenția când investiți într-un proiect. Platformele CoinMarketCap, TradingView pentru grafice, CoinMarketCap pentru analiză de capitalizare, volumul zilnic, Total Supply, FDV este valoarea totală a emisiei totale de monede, dar în mare parte noi ne uităm la volumul de circulație în care este acum. De exemplu, este la Aptos, este 532 de milioane, da? Înmulțim la valoarea, la prețul actual și ne dă capitalizarea proiectului. Eu cred că acest proiect va ajunge la o capitalizare de 30-40 de miliarde de dolari. În bullrun-ul trecut, proiecte cum XRP, ADA, Cardano făceau 70 și 80 de miliarde de dolari. Proiecte care sunt despre nimic. Nici nu comparăm acest blockchain Aptos cu proiecte cum XRP și ADA, Cardano. Niște blockchain-uri vechi deja, care nu prezintă mare valoare pentru piața cripto. Dar acest proiect Aptos are un potențial foarte mare, un blockchain bun, cu o încredere mare de la instituțiile financiare. De ce eu socot că 30-40 de miliarde capitalizarea, acest proiect va face ușor. Poate va ajunge 70-80. Dacă va ajunge la 70-80, prețul Aptosului va trece de 100 de dolari. Cam astea sunt principiile de bază, stimați prieteni. Vestingul v-am arătat, vreau să vă mai arăt proiectele care au investit în acest proiect. În acest proiect s-au investit 350 de milioane de dolari, după cum vedeți 150 în seria A și Strategic Round încă 200 de milioane. A investit Jump Crypto, Tier 1 fond, un fond foarte investit, Andreessen Horowitz, Tier 1, Multichain Capital, tot Tier 1, Binance Labs, după cum știm Binance, Tier 1 tot și deja Dragonfly, PayPal, Ventures, Coinbase, Block Tower, Tier 2 proiecte, fonduri, mă scuzați.
Sunt fonduri destul de vestite în piața cripto, sunt fonduri bune. Când sunt așa fonduri în proiect, deja puteți stați liniștit că acest proiect se va dezvolta foarte bine și aceste fonduri vor face X-uri și noi alături de ei vom face și noi X-uri dacă vom investi în așa proiecte unde se investesc așa bani și așa fonduri. Acestea au fost, stimați prieteni, principiile de bază minimale la care trebuie să atrageți atenția. Eu vă mulțumesc pentru atenție, dacă v-a plăcut puneți un like, dacă nu dislike, pe data viitoare, pa, pa!